Statul român, capturat de Camarila Roșie. Cum au blocat judecătorii numiți de PSD la CCR de 2 ori decizia pe pensiile magistraților? Statul român este capturat de Camarila Roșie. Judecătorii Bogdan Licu, Mihai Busuioc, Gheorghe Stan și Cristian Deliorga de la Curtea Constituțională, toți numiți de PSD, au blocat duminică 28 decembrie pentru a 2-a oară decizia privind constituționalitatea reformei pensiilor magistraților, o hotărâre așteptată de întreaga societate. Cei 4 judecători numiți de PSD au ieșit din sală, astfel că ședința de duminică nu a mai avut cvorum. Curtea Constituțională este formată din 9 judecători, iar cvorumul de ședință este de 6 membri. Aceiași 4 judecători au determinat și amânarea deciziei în ședința din 10 decembrie. Atunci, după câteva ore de ședință, facțiunea antireformistă a pierdut un vot care îi asigura majoritatea de 5-4 pentru admiterea sesizării în altei curți. Raportul s-a schimbat în 5-4 pentru respingerea sesizării și a cerut amânarea pronunțării. Ceilalți judecători nu au susținut amânarea, însă dacă minimum 3 judecători solicită, este obligatoriu să se aprobe amânarea. O nouă ședință CCR pentru o decizie pe legea privind pensiile magistraților este convocată luni, 29 decembrie. Secțiile unite ale UNCCC Jinie au fost convocate în 5 decembrie de Lia Savonea și au decis să sesizeze CCR, considerând că legea, dacă va fi promulgată în această formă, îi discriminează pe magistrați față de alte categorii de beneficiari de pensii de serviciu.